Bună tuturor! Să vorbim deschis. Astăzi o luăm la pas de la stația Londra Victoria spre Palatul Buckingham. Stația în sine este una foarte aglomerată, având rute de trenuri, metrouri, autobuze și autocare. Tot aici putem să vedem și taxiurile britanice, unele îmbrăcate în reclame, altele negre clasic. În ce privește drumul spre palat, acesta durează între 10 și 15 minute, depinzând, bineînțeles, de pasul fiecăruia, dorința de a se opri din loc în loc pentru a face poze sau intra în diferite magazine și altele, precum apartenența la un grup sau o vizită solitară, să zic așa. Eu am mers destul de devreme, într-o zi de weekend. Mi se pare că am ajuns în stație în jurul orei 7:30 și pot spune că am avut parte de puțini oameni. Însă, în general, este o zonă destul de aglomerată și intens vizitată. Pe parcursul plimbării mele am văzut autobuzele roșii, autocare, unele de legătură între diferite locații precum aeroportul sau alte orașe, iar altele pentru tururi. Unele au grijă ca turiștii să ajungă mai ușor de la o locație la alta, iar altele, precum cel vizibil în partea stângă a ecranului, sunt deschise în partea de sus și oferă o perspectivă diferită a orașului în cazul în care se alege o vizită pe roți. Mai departe, avem o intersecție destul de mare și o clădire deosebită, prin prisma faptului că are un perete complet acoperit de verdeață. Tot aici vedem și un contrast între clădirile de sticlă și celelalte, care pare, cel puțin în ochii mei, îmblânzit cu ajutorul verdelui. Zona în sine este una frumoasă și în general curată, chiar dacă se mai observă și semne ale prezenței oamenilor, fără să fie spus în sens peiorativ, adică e normal, cel puțin până la o limită, bineînțeles. Mai departe, în drumul spre palat, vedem diferite clădiri, hoteluri, restaurante, o stație de autobuz, o clădire deosebită aici. Vedem și diferite magazine cu suveniruri, cu bunătăți, cum este acesta de aici. Și vedem și diferite cafenele, dintre care unele erau închise atunci când am mers eu. Aș zice că nu este foarte surprinzător pentru o zonă turistică faptul că predomină magazinele cu suveniruri. Și astfel, mai o vorbă, mai un pas și ne apropiem de palat. Dacă sunteți ca și mine și preferați să evitați aglomerația atunci când se poate, recomandarea mea este să încercați să ajungeți devreme. Însă este posibil, mai ales în plin sezon turistic, ca acest lucru să nu ajute. Chiar și așa, zona Palatului merită să fie vizitată, indiferent dacă reușiți sau nu să ajungeți dimineața. Aici, în partea stângă, printre copaci, deja se poate observa palatul și cred că este un moment bun să încep să vă spun câteva lucruri despre acesta. Inițial, a fost construit ca și o reședință privată, însă a fost cumpărat de regele George al III-lea pentru soția sa și ani mai târziu, în 1837, a devenit reședință regală oficială. În prezent, palatul și-a păstrat statutul de reședință regală
și are un total impresionant de 775 de camere, 78 de băi, 52 dormitoare, 19 săli de stat și cea mai mare grădină privată din Londra. Iar dacă e să aduc în atenție alte câteva curiozități, aș începe prin a spune că regele nu locuiește permanent aici. Însă prezența lui este anunțată de arborarea steagului regal deasupra palatului. Din nefericire, în momentul filmării mele, nu este clar dacă steagul este cel regal sau cel al unirii. O altă curiozitate este faptul că Palatul Buckingham a fost bombardat în timpul celui de-al doilea război mondial, chiar în timp ce familia regală locuia acolo. Iar dacă mă întrebați pe mine, acest lucru mi se pare foarte trist, atât pentru clădire, care reprezintă o bucățică de istorie în sine, cât și pentru locuitorii acesteia de la acea vreme. Speranța mea este că, în eventualitatea unui alt război mondial, o să existe respect pentru patrimoniul național al fiecărei țări. După cum probabil ați observat deja, pe filmarea mea apare des acest monument alb, negru și auriu. Însă intenționez să vorbesc despre acesta puțin mai târziu, dorința mea fiind să mai spun câteva lucruri despre palat. Gărzile acestuia nu poartă doar uniforme în culoarea roșie. După cum puteți să vedeți azi, acesta are o uniformă de culoarea gri. Și ce este și mai interesant este faptul că aceste gărzi nu sunt actori, ci militari activi în armata britanică. Iar acum, deoarece ne îndreptăm spre monumentul ce marchează și sărbătorește epoca victoriană, vreau să vă spun despre acesta că înfățișează succesul, puterea și progresul. Iar locul unde este amplasat este unul reprezentativ, deoarece Palatul Buckingham a fost casa reginei Victoria. Statuia aurie din centrul monumentului este îmbrăcată în foițe de aur și este cu adevărat impresionantă. De asemenea, este impresionant și faptul că la baza acesteia este o statuie ce o înfățișează pe regina Victoria pe tron, înconjurată de alte statui care reprezintă adevărul, dreptatea, curajul, pacea, progresul și alte câteva calități reprezentative acelei epoci. Monumentul este o mărturie istorică și totodată o lecție valoroasă moral. Toate acestea fiind spuse, am să închei aici lista de curiozități, recunoscând că în timpul pregătirii acestui material am învățat câteva lucruri noi și foarte interesante. De asemenea, mărturisesc că mi-a fost trezită curiozitatea legată de regina Victoria și cred că o să-mi placă serialul de pe Netflix dedicat acesteia. Oare voi l-ați urmărit deja? Aș fi curioasă să văd în comentarii răspunsurile voastre. Până atunci, vreau să vă mai spun că în timpul orelor de vârf, automobilele au restricție de circulație în această zonă și, prin urmare, este mai ușor să vă deplasați, să faceți poze, cu alte cuvinte, să vizitați locul. Astfel, nu este necesar să veniți în parc, așa cum am făcut eu. Una peste alta, Palatul Buckingham și împrejurimile acestuia sunt deosebite și merită să fie vizitate cel puțin o dată în viață. Iar dacă vreți să faceți această experiență una specială, vă încurajez să vă sincronizați vizita cu ceremonia de schimbare a gărzii.
Nu știu dacă materialul de azi v-a trezit curiozitatea sau dacă v-a fost de ajutor într-un fel sau altul, însă eu sper că da și că o să mă ajutați cu o distribuire a acestuia. Până data viitoare, eu am să vă aștept pe celelalte platforme unde postez, Facebook, Instagram, TikTok, și am să vă doresc zile însorite și nopți odihnitoare.